Pentru ce se întărătă neamurile și pentru ce cugetă popoarele lucruri deșarte. Împărații pământului se răscoală și domnitorii se sfătuiesc împreună împotriva Domnului și împotriva unsului său zicând să le rupem legăturile și să scăpăm de lanțurile lor. Cel ce șade în ceruri râde. Domnul își bate joc de ei. Apoi în mânia lui le vorbește și îngrozește cu urgia sa zicând: totuși, eu am uns pe împăratul meu pe Sion, muntele meu cel sfânt. Eu voi vesti hotărârea lui, zice unsul. Domnul mi-a zis, tu ești fiul meu, astăzi te-am născut. Cerem și îți voi da neamurile de moștenire și marginile pământului în stăpânire. Tu le vei zdrobi cu un toiac de fer, le vei sfărâma ca pe vasul unui olar. Acum, dar împărați, purtați-vă cu înțelepciune. Luați învățătură, judecătorii pământului, slujiți Domnului cu frică și bucurați-vă tremurând. Dați cinste fiului ca să nu se mânie și să nu pieriți pe calea voastră, căci mânia lui este gata să se aprindă. Ferice de toți cât se încred în el. Amin. Amin. Este un psalm pe care l-am citat și duminică în contextul Apocalipsei 4. Și mai ales datorită faptului că acolo ni se prezintă un Dumnezeu complet suveran, care șade pe tron, da? Care stăpânește. Acum, relevanța acestui psalm pentru noi constă în faptul că aici ni se prezintă ceea ce de-a lungul istoriei a fost valabil. A fost valabil în special la moartea Domnului Iisus Hristos, pentru că dacă vă aduceți aminte, acest psalm este citat de către Biserica Primară în Faptele Apostolilor, capitolul 4. Relevanța pentru ei a fost extraordinar de mare. În Fapte, capitolul 4, după ce sunt persecutați ei, spune în versetul 25 așa: tu ai zis prin Duhul Sfânt, prin gura părintelui nostru David, robul tău, pentru ce se întărâtă neamurile? Și pentru ce cugetă lucruri deșarte? Și citează psalmul acesta, o parte din el, iar în versetul 27 ei aplică: în adevăr, împotriva robului tău, celui Sfânt Iisus, pe care l-ai uns tu, s-au însoțit în cetatea aceasta Irod și Pilat din pont cu neamurile și cu noroadele lui Israel, ca să facă tot ce hotărâse mai dinainte mâna ta și sfatul tău. Da? Faptele Apostolilor, capitolul 4, de la versetul 25 înainte. Deci ei consideră că psalmul 2 s-a împlinit la moartea Domnului Iisus Hristos. Acum, noi știm că de-a lungul istoriei oamenii s-au răzvrătit împotriva lui Dumnezeu, s-au răzvrătit mai cu seamă când a venit revelația supremă a lui Dumnezeu pe pământ, adică persoana Domnului Iisus, și se vor răzvrăti la final mai rău decât s-au răzvrătit întotdeauna, nu? În necazul cel mare, când Anticrist va lua în stăpânire lumea aceasta, va fi o dominație mondială, până acolo încât, zice, se va duce în templul lui Dumnezeu, se va da pe sine drept Dumnezeu și va solicita închinare ca Dumnezeu. Ei, în contextul acestor rebeliuni împotriva lui Dumnezeu, acest psalm ne dă o perspectivă dumnezeiască asupra acestor lucruri. Cum vedem noi lucrurile astea? Noi trăim vremuri în care vedem o resuscitare, o reînviere acestor răscoale împotriva ordinii stabilite de Dumnezeu. Și haideți să ne uităm puțin în prima parte la această răzvrătire a popoarelor. Ni se arată în primul rând dimensiunea acestei răzvrătiri. Zice: pentru ce se întărâtă neamurile? Pentru ce cugetă popoarele? Deci nu 2-3 oameni care au o problemă cu Dumnezeu. Că acum oameni care au probleme cu Dumnezeu au fost dintotdeauna. Și aici sunt neamuri, popoare. Versetul 2 ne arată că dimensiunea e mai mare. Că zice: împărații pământului, domnitorii, se sfătuiesc împreună. Deci avem o coaliție, o unire a acestor neamuri și a domnitorilor lor. Această răzvrătire are dimensiuni planetare, ai putea spune, dacă te uiți aici. Mai mult, ni se arată nu doar dimensiunea răzvrătirilor, ni se arată și, dacă ne uităm cu atenție aici, ni se arată și direcția răzvrătirilor. Cu cine au ei probleme? Ce probleme au ăștia? La ce se întâlnesc ei? Zice: se răscoală, se sfătuiesc împreună împotriva Domnului. Cine-i Domnul aici? Dumnezeu. Și împotriva unsului. Cine-i unsul aici? Domnul Iisus Hristos. Da? De ce nu se răscoală împotriva lui Buddha, al lui Mohamed și la toți dumnezeii care-s morți? Ei se răscoală împotriva unui Dumnezeu viu și a unsului său, care și el, deși a murit, este
viu în vecii vecilor, da? Apoi ni se arată pe lângă dimensiunea acestei răscoale și direcția clară, precisă acestei răscoale, Satana știe împotriva cui se luptă. Așa ni se arată demersul lor. Zice că ei se răscoală și se sfătuiesc. Deci îi pun la cale, stau la masă și pun la cale o răscoală împotriva Domnului și împotriva unsului său. De asemenea, ni se arată declarația lor. Ce vor ei? Ce stabilesc ei? Ce vor ei? Ce urmăresc ei? Să le rupem legăturile și să scăpăm de lanțurile lor a cui? Ale Domnului și ale unsului său, da? Deci oamenii ăștia recunosc că Dumnezeu a pus niște legături și niște lanțuri. Ei recunosc că nu sunt independenți. Ei recunosc că Dumnezeu este stăpân, nu? Numai unul care este stăpân te ține cu lanțuri și cu legături. Ei, și în esență ceea ce vor ei este autonomie. Independență. Nu asta a vrut Satana de la început? Dacă citiți despre răzvătirea lui Satana în proroci, în Ezechiel, în Isaia, spune că a vrut să fie, nu a vrut să fie, a vrut să fie ca Dumnezeu. Și zice, când vine la Adam și Eva, ce spune? Dacă mâncați, veți fi ca Dumnezeu. Ce înseamnă să fii Dumnezeu? El nu ce să fii mai mare ca Dumnezeu, să fii ca Dumnezeu. E suficient. De ce? Când ești Dumnezeu, tu faci legea. Tu faci regulile. Tu faci regulile jocului. Tu ești șeful. Și el zice, băi, de ce să facă Dumnezeu legea și jocurile? Hai să le facem noi. Nu, și vrem să rupem legăturile lor. Vrem să rupem lanțurile lor. Dar nu uitați, ei recunosc prin însăși declarația lor că ei sunt sub legătura și sub lanțurile lui Dumnezeu. Dumnezeu a făcut lumea asta să funcționeze după niște legi. Există o lege a gravitației, nu vorbim de legi fizice. Dacă te arunci la etajul 4 și dacă trăiești, nu va fi bine de tine. Corect? Poți să contești cât vrei tu legea gravitației. Legea gravitației va funcționa ca așa a făcut-o Dumnezeu, să funcționeze. De asemenea, sunt niște legi morale ale lui Dumnezeu, care și ele se vor aplica. Există niște cauze și niște efecte. Da? Faci niște fapte și la faptele alea există niște consecințe. Ei, omul vrea să lupă legăturile astea pe care Dumnezeu le-a stabilit. Asta e de când e lumea, asta vrea omul. Dar există anumite momente în istorie când răscoala asta se întețește, devine mai agresivă. Și asta s-a întâmplat când a venit Domnul Iisus Hristos pe pământ și se va mai întâmpla înainte de venirea Domnului Iisus Hristos pe pământ. Deci două momente istorice care au de-a face cu Domnul și cu unsul său. Cu unsul său. Bun. De fapt nu-i bun, dar asta e. Deci avem descris la versetul 1 și la versetul 3 răzvrătirea acestor popoare. De la versetul 4 până la versetul 9 avem o revelație a planului lui Dumnezeu. Deci noi credincioșii, când vedem această întețire, această răzvrătire, această rebeliune împotriva lui Dumnezeu, această întețire a apostaziei și a depărtării și a respingerii lui Dumnezeu, ce perspectivă trebuie să avem noi? Și perspectiva pe care noi trebuie să o avem este din revelația cuvântului lui Dumnezeu. Din revelația planului lui Dumnezeu. Și aici ne este descris un dialog pe care îl are Dumnezeu Tatăl cu Dumnezeu Fiul. Noi ni se revelează acest dialog. Noi nu l-am auzit. Noi n-am fost acolo când Tatăl cu Fiul a vorbit. Și Tatăl i-a făcut promisiunile astea și a stabilit planul ăsta. Dar ne-a fost scris în cuvânt ca și noi să avem o perspectivă cerească, dumnezească. Când vezi că neamurile se strâng, că domnitorii pământului se răscoală, te apucă deznădejdea și frica. Dar Dumnezeu spune, hei, stai. Uite aici revelația, uite aici cuvântul, da? Și interesant cum începe. Zice, cel ce șade în ceruri râde. Ăsta nu este un râs de bucurie. Când râzi tu, râzi de bucurie. Este un râs care înjosește. Ca și cum ar veni un prunc la mine, un prunc mic, și spune, păi dacă îți dau două, tu râzi de el. Tu nu râzi, tu râzi, e un râs de, da? E un fel de, Domnul râde de ei și e un râd, un râs care arată înjosirea lor. Și interesant, spune cel ce șade în ceruri. De ce ăștia se strâng pe pământ, ăștia nu-și văd locul? Și vorbește acum, ne duce într-o altă dimensiune cerească, cel ce șade în ceruri. Ăștia pe pământ fac planuri, se răscoală, se sfătuiesc între ei, și cel ce șade în ceruri. Și el șade. El nu zice, vai, se ridică la masă, disperat Dumnezeu, când ăștia au făcut coaliția asta. Dumnezeu zice, șade, el e pe tron, el conduce lucrurile. De ce? Că el este unde? În ceruri. Iar noi suntem pe pământ și asta e problema lor, că ei nu-și văd locul. Ei nu-și văd locul. Da? Cel ce șade în ceruri râde, Domnul își bate joc de ei. Nu știu, poate pentru dumneavoastră e greu să-l
Să înghițiți, cum zicem noi, să înghițim o imagine din asta despre Dumnezeu, un Dumnezeu care își bate joc de oameni. Păi își bate joc la anumite momente, zice că își bate joc de ei. Dar vedem după aceea că are altceva, mai are ceva Dumnezeu pentru ei în afară de bătaia asta de joc. Deci are Dumnezeu o înjosire, zice Dumnezeu îi îngrozește, apoi în mânia lui le vorbește și îi îngrozește cu urgia sa. Da? Deci Dumnezeu îi face să simtă autoritatea lui și apoi Dumnezeu îi înștiințează. Deci Dumnezeu nu îi lasă în prostia lor. Și avem acest dialog. Zice așa, apoi în mânia lui Domnul își bate joc de ei, în mânia lui a Domnului le vorbește și îi îngrojește. Cine? Domnul, cu urgia sa zicând. Și descrie dialogul ăsta, dar îl prezintă. Totuși, deci totuși ce? Deși voi vă răsculați, totuși, eu cine? Dumnezeu Tatăl am uns pe împăratul meu. Cine e împăratul meu? Domnul Iisus Hristos, pe Sion, muntele meu cel sfânt. Acum dacă te uiți la prima venire a Domnului Iisus Hristos, ai spune că această ungere o falimentat, nu? Că el intră ca împărat în Ierusalim, dar sfârșește cum? Murind. Totuși, această ungere, această înscăunare a Domnului Iisus Hristos nu a fost degeaba. Pentru că există o primă venire și există o a doua venire care va fi unde? În Sion, pe muntele lui cel sfânt. Va veni acolo împăratul. Da, deci Domnul Dumnezeu vorbește despre Fiul lui aici, despre un decret pe care El l-a dat, ca Domnul Iisus să fie împăratul. Și Domnul Iisus se răspunde în versetul 6. Eu voi vesti hotărârea Lui, zice unsul. Hotărârea are referire la decretul lui Dumnezeu. O decizie pe care a luat-o Dumnezeu. Decizia asta se va împlini sau nu? Asta înseamnă că noi putem să avem siguranță deplină în ceea ce decide Dumnezeu, în ceea ce hotărăște Dumnezeu, în ceea ce plănuiește Dumnezeu. Dumnezeu nu doar decide, stabilește un decret, ci acest decret al lui Dumnezeu ajunge să fie declarat. De cine? De Domnul Iisus Hristos. Eu voi vesti hotărârea Lui. Deci Tatăl a luat o hotărâre și Domnul Iisus ce face? O vestește, o declară. Da? Deci decretele veșnice al lui Dumnezeu nu le știm, că n-a fost niciunul dintre noi în veșnicie. El mai ne deschide, ne dă cortina, cum vedem în Apocalipsa, și avem momente în care se fac declarații despre anumite decrete, despre anumite planuri, hotărâri ale lui Dumnezeu. Bun, ce conține decretul ăsta lui Dumnezeu? Păi spune, eu am uns pe împăratul meu, pe Sion, muntele meu cel sfânt. Deci avem o stabilire a Domnului Iisus Hristos într-o poziție unică. Domnul mi-a zis, zice fiul, în versetul 6, tu ești fiul meu, astăzi te-am născut. Acum noi știm că nu poate fi vorba despre o naștere fizică. Că Dumnezeu este Duh. Și El nu poate să nască fizic. El nu naște fizic pe nimeni. Când Biblia spune, tu ești fiul meu, astăzi te-am născut, Biblia se referă la o naștere, adică o punere într-o poziție specială a Domnului Iisus. De ce vă spun că asta înseamnă? De exemplu, în Fapte 13 cu 33 se citează versetul ăsta, unde spune așa. Versetul 32. Și noi vă aducem vestea aceasta bună, că făgăduința făcută părinților noștri, Dumnezeu a împlinit-o pentru noi, copiii Lui, înviind pe Iisus, după cum este scris în psalmul al doilea, tu ești fiul meu, astăzi te-am născut. Că l-a înviat din morți. Așa că nu se va mai întoarce în putrezire, a spus-o când a zis, vă voi împlini cu toată credincioșia făgăduințele sfinte pe care le-am făcut lui David. Deci, în Fapte 13, Pavel ne spune că psalmul 2 s-a împlinit când fiul a înviat. Acum, în Evrei, capitolul 5 cu versetul 5, ni se spune că această promisiune s-a împlinit când Domnul Iisus a fost făcut preot. Ia auziți, versetul 5. Tot așa și Hristos nu și-a luat singur slava de a fi mare preot, ci o are de la cel ce a zis, tu ești fiul meu, astăzi te-am născut. Deci când Dumnezeu l-a făcut preot, s-a împlinit profeția. Când Dumnezeu l-a înviat, s-a împlinit profeția. De asemenea, găsim psalmul acesta citat în Evrei, capitolul 1, versetul 5. Une, din nou, se vorbește despre altceva. Zice că aici, căruia dintre îngeri a zis el vreodată, tu ești fiul meu, astăzi te-am născut. Și iarăși eu îi voi fi tată și el îmi va fi fiu. Da? Și când duce iarăși în lume pe cel întâi născut, zice toți îngerii lui Dumnezeu să-i se închine. Deci această profeție, tu ești fiul meu, astăzi te-a născut, această stabilire a Domnului Iisus se referă la o stabilire în poziția de mântuitor, de mare preot, de împărat, mort, întrupat, mort și înviat. Da? În poziția lui de împărat, de mare preot, de profet. Deci asta se referă textul, tu ești fiul meu, astăzi te-am născut. Spun asta pentru că martirii lui Jehova zic că textul înseamnă că Domnul Iisus Hristos a fost făcut o creație la un moment dat. A fost creat de Dumnezeu. Nu? Domnul Iisus n-a fost creat undeva în eternitate.
Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu din eternitate. Tu ești Fiul meu, astăzi te-am născut, se referă la o stabilire a Domnului Iisus în poziția de împărat. Chiar textul îți arată lucrul ăsta. Când zice, versetul 6, eu am uns pe împăratul meu, și versetul 7, Fiul răspunde și zice, tu ești Fiul meu, Dumnezeu a zis, tu ești Fiul meu, astăzi te-am născut. Deci la asta se referă, la punerea Domnului Iisus într-o poziție de mare, de împărat, în contextul acesta, în Evrei de mare preot, în fapte de Hristos înviat. Bun. Versetul 8 ni se spune nu doar că Domnul Iisus este stabilit în această poziție, ci că El are o stăpânire universală. Da? Un împărat, ce face un împărat? Domnește, nu? Ce împărat e la care n-are nicio împărăție și nu domnește? Întrebarea este unde e împărăția Domnului Iisus? Că vedem că l-a stabilit împărat. Vedem că și Domnul Iisus recunoaște că a fost o stabilire a lui ca împărat. Da? Dar ce domnie are El? Ce stăpânire are El? Cât e de mare stăpânirea Lui? Versetul 8 spune așa. Cerem și îți voi da neamurile de moștenire. Cât e stăpânirea Lui de mare? Auzi, neamurile. Și marginile pământului în stăpânire. Acum, care-s marginile pământului? Adică tot pământul. Despre asta vorbește. Deci Domnul Iisus este stăpânul. Domnul Iisus este stăpânul. Că Dumnezeu îi zice Fiului. Cerem și îți voi da neamurile de moștenire. Și marginile pământului în stăpânire. Deci cine e stăpânul absolut al acestei lumi? Domnul Iisus Hristos. Și auziți, după ce vorbește despre stabilirea Domnului Iisus în această poziție de împărat, despre stăpânirea Lui universală, da? Adică globală, cosmică, acum ni se vorbește despre o sancționare pe care Domnul Iisus o face în calitate de împărat. Da? Bine, du-te. Ia auziți ce zice. Tu le vei zdrobi, ce, neamurile și marginile pământului cu un toiac de fier și le vei sfărâma ca pe vasul unui olar. Ce mare diferență între prima venire a Domnului Iisus și a doua. Când a venit Domnul Iisus în prima venire, n-a venit cu un toiac de fier. Da? A venit în umilință, a venit întrupat, s-a lăsat scuipat, bajocorit, încoronat cu o coroană de spini, a venit călare pe un măgăruș, da? Și s-a lăsat crucificat. Ăsta e Domnul Iisus. Să nu rămânem cu imaginea asta despre El. Că Biblia ne mai prezintă o a doua venire a Domnului Iisus. Și multe persoane vorbesc așa, să tânguiesc parcă când vorbesc despre Domnul Iisus. Vai, țărmanul, vai, săracul, cum a suferit. E adevărat că s-a întâmplat asta. Dar mai adevărat că mai există ceva care spune Biblia despre El. Că a existat o primă venire în umilință, da? În smerenie, și că există o a doua venire în biruință și în stăpânire totală. Chiar și când a venit în umilință, El la cruce, la Golgota, a biruit. Da? Acolo n-a fost o victimă, El n-a pierdut acolo. Acolo a biruit. Acolo a zdrobit capul șarpelui. Da? Dar vedeți, asta e finalul. Finalul este că El va zdrobi cu un toiac de fier și le va spărâma ca pe vasul unui olar. E greu să-ți farmi vasul unui olar? E greu să-l farmi? Un vas de lut? E greu, nu. Dacă ai un toiac de fier și dai cu toiacul de fier în vasul ăla, e greu sau ușor? Da, acum imaginați-vă toată lumea, toate neamurile, toți împărați adunați la un loc și îi spune că sunt ca un vas unui olar pe care El, bang, îl zdrobește una, două. Acum, îl vedeți pe Domnul Iisus așa? Parcă nu prea îl vedem așa, nu? Îl vedem mai umil, mai fragil așa, unii îl pictează prin icoane, așa cu capul într-o parte, cu aureole din astea deasupra capului, gălbui, cu plete, cu ochii albaștri. Așa blândoc. Și El zice, le vei zdrobi cu toiagul de fier. Le vei sfărâma ca pe vasul unui olar. Și când citești Apocalipsa, nu asta se întâmplă. Zice că împărații se duc la munți și la stânci și strigă ce? Cădeți peste noi! Acoperiți-ne! Cine fac asta? Împărații care adineau, spuneau, da, să le rupe lanțurile, să le rupe legăturile. Asta e imaginea, dragii mei, pe care noi trebuie să o avem despre Domnul Iisus Hristos. Vă aduceți aminte în Tesalonicen că Pavel spune când se va arăta Domnul Iisus Hristos în relație cu Anticrist? Deci este Hristosul adevărat și este Anticrist. Anticrist, ce înseamnă Anticrist? Antichristos, împotriva lui Hristos. Deci este un Hristos adevărat și un Hristos fals. Și Hristosul adevărat solicită închinare, dar și al doilea solicită închinare. Și el vrea închinare. Și el vrea să fie ca Dumnezeu. Dar unul o merită, unul nu. Și zice, când va veni, îl va nimici cu ce? Cu suflarea gurii lui. Iată cât de complicat e pentru el, pentru Domnul Iisus. Mielușelul, ca un miel dus la măcilărie. Așa a venit prima dată. Și în Apocalipsa zice că a văzut un miel. După aia spune că este leul
din Iuda. Leu ce face? Leu. Leu se spune că e stăpânul, regele animalelor, nu? El este și miel, dar mielușelul ăsta într-o zi o să ragă ca un leu și o să rupă și o să sfarme și fără să vede aici că fără prea multă strofocare. Acum, ca să-l nimicești pe Anticrist, cel mai mare conducător a nelegiuiților cu suflarea gurii tale, trebuie să ai ceva putere, nu credeți? Ăsta e Domnul Iisus Hristos. Deci avem prima parte, o răzvrătire a popoarelor, în a doua parte, o revelație a planului divin și revelația aceasta planului divin este dată și ne este prezentată și nouă și acestor neamuri și acestor împărați ca să schimbe o leacă viziunea, înțelegeți? Pentru că de la versetul 10 la final este o rezoluție a pocăinței. Să cere o pocăință de la oamenii ăștia. Mă, dacă înțelegeți, ok, voi v-ați răzvrătit, dar dacă înțelegeți ce se va întâmpla la final, care trebuie să fie reacția voastră? Ia auziți. Acum dar împărați, adică în concluzie împărați, ce zice? Purtați-vă cu înțelepciune. Asta înseamnă că până acum s-o purta cum? Fără înțelepciune. Sau altfel spus, ce înseamnă să te porți fără înțelepciune? Nebunie. În prostie. Păi nu-i prostie să crezi tu că poți rupe lanțurile și legăturile care le-a pus Dumnezeu? Nu-i prostie să crezi tu că te poți ridica împotriva aceluia pe care Dumnezeu l-a pus suveran absolut și va zdrobi neamurile? Nu-i asta prostie? Asta e prostia supremă, să crezi că o să scapi de el. Și ei asta vreau, să scape. Zice, acum, dar împărați, deci vorbește la căpetenii, purtați-vă cu înțelepciune. Luați învățătură. Care învățătură? Pe care o dat-o mai înainte, despre fiul și despre tatăl care a făcut acest plan pentru fiul lui. Zice, luați învățătură judecătorii pământului. Judecătorii ce fac? Fac legea, nu? Se faceți voi legea pe pământ. Dar este unul care șade în ceruri. Și ăla face legea absolută. Slujiți Domnului cu frică și bucurați-vă tremurând. E foarte interesant. Deci zice, după ce înveți și te înțelepcești, ce începi să faci? Nu mai vrei să scapi de Dumnezeu, ci începi să îl slujești. Deci ei vreau să fie liberi, nu? Acum nu mai vor să fie, acum nu mai trebuie să fie liberi. Zice că trebuie să devină niște slujitori, să slujească Domnului cum? Cu frică. De ce să slujești cu frică? Păi când vezi un asemenea Dumnezeu, ar trebui să te apuci o leacă frică, nu? Mai ales dacă ești în opoziție. Dacă ești de partea lui, da, dar dacă ești în opoziție, nu-i prea bine. Și interesant, după aia spune, da, după ce slujești, zice bucurați-vă. Dar cui zice să se bucure? Nu la ăștia care se răzvrătesc, ci la ăștia care se corectează, care iau învățătură, care se înțelepțesc, care se apucă să slujească Domnului. Ăștia trebuie să se bucure. Dar și chiar când te bucuri, zice să te bucuri cum? Tremurând. Asta înseamnă că nu trebuie să avem o ușurătate în închinare. O frivolitate. Ca și cum Dumnezeu ar fi prietenul nostru. A, Domnul Iisus. Așa îl tratează unii. Domnul Iisus e prietenul nostru. Da. Ei, Domnul Iisus, ăsta care îl tratați voi așa, e împăratul împăraților, Domnul domnilor, cel care va zdrobi cu un toiac de fier, va sfârâma neamurile ca pe vasul unui olar. Deci nu e chiar așa. Zice, te bucuri, bucură-te, dar tremurând o leacă, că știi cine este El. Da, Dumnezeu este Tatăl nostru, Dumnezeu ne iubește, în același timp Dumnezeu este un judecător și drept și sfânt. Astea sunt realități, ambele sunt adevărate despre Dumnezeu. Nu s-o puse. Și apoi zice, dați cinste cui? Foarte interesant. Cui se dea cinste? Fiului. Nu? Și în Apocalipsa 5, duminică o să vedem. Când în 4 dăm cinste tatălui, în 5 dăm cinste fiului. Tată cere ca să dăm cinste fiului. Dar cinste fiului ca să nu se mânie. Din nou, Domnul Iisus i-a văzut numai ca așa, blândoc, umil, smerit. Zic, o să mânie. Mielul ăsta o să mânie într-o zi. Și mânia lui are repercusiuni fatale pentru unii. Ia auziți, dați cinste fiului ca să nu se mânie și să nu pieriți. La ce duce mânia fiului? La pieire. Deci cei care nu dau cinste fiului, fiul se va mânia și ei vor pieri pe calea voastră. Și auziți ce frumos zice aici. Căci mânia lui, deci el are mânia lui, este... Cum e mânia lui? Gata. Știți, e gata. Deci mânia lui e gata să se aprindă. Mânia lui este gata să se aprindă. Și noi știm că va fi, urmează aceste evenimente escatologice, când mânia fiului se va... Ea e gata, ea oricum e gata. Dar va fi un moment în care se va aprinde și se va dezlănțui pe pământul acesta și vom vedea o împlinire clară a Psalmului 2. O împlinire foarte clară a Psalmului 2. Dar Psalmul 2
încheie într-o notă pozitivă. Deci când prezint această rezoluție a pocăinței, adică o regândire a întregii situații după ce își revelează planul lui Dumnezeu, avem poruncile astea: purtați-vă, luați învățătură, slujiți, bucurați-vă, dați cinste fiului. Ni se spune care e pericolul și pericolul e fatal, ca să nu se mâni, să plimbi pe calea noastră. Dar începe cu un privilegiu extraordinar. Auzi ce zice? Ferice de toți cei care sau câți se încred în el. Până la urmă, ceea ce sau felul în care el sumarizează este credința. Ferice de toți cei care se încred în el. Și asta li se spune și acestor oameni. Speranța lui Dumnezeu nu este doar pentru noi, oameni simpli, obișnuiți. Speranța lui Dumnezeu este și pentru neamuri, popoare, împărați, domnitori, după aia numește împărați și judecători. Lor le se spune, slujiți! Lor le se spune, dați cinste fiului. Lor li se spune, bucurați-vă. Și vedem că au existat momente istorice în care cei mai mari oameni care au trăit pe pământ, Nebucadnețar și alți oameni, au ajuns meriți, zdrobiți de Dumnezeu. Da? Și au trebuit să dea cinste lui Dumnezeu. Să ridice ochii spre cer și să spună, băi, eu sunt pe pământ totuși. Oricât de grozav, de mare așa, iată ce a făcut eu, iată cine sunt eu, iată, stai, că nu e așa. Uite, a trebuit să recunoască, e cineva deasupra, e altcineva. Chiar dacă sunt eu cel mai mare de pe pământ, e altul care e mai mare decât mine. Eu sunt pe pământ și el îi în cerul. Și el șade acolo și domnește în mod suprem. Și pentru noi ar trebui psalmul acesta să fie o încurajare extraordinară atunci când vedem răscoală împotriva lui Dumnezeu, împotriva standardelor lui Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu, împotriva Evangheliei. Ar trebui să fie o încurajare teribilă, că Dumnezeu încă șade pe tron. Și de asemenea, noi ar trebui să fim purtătorii acestui mesaj, chiar și la oamenii aceștia, oricât de mari și de grozavi ar fi ei. Trebuie să existe și în generația noastră un Ioan Botezătorul care a spus lui Irod, băi, cât de grozav te crede tu. Dar lucrurile nu o să fie totdeauna așa. Sau la celălalt Irod, care stau ăștia înaintea lui și spune, glas de Dumnezeu, nu de om. Și spune că un înger a Domnului l-a lovit și a murit mâncat de... Cât de Irod ai fi tu? Cât de Irod ai fi tu? Dar și tu să mori odată. Și numai un înger a Domnului, dacă te lovește, s-o termina cu tine foarte rapid. Oricine ai fi tu, cât de grozav ai fi tu, da? Deci noi suntem chemați de Dumnezeu să fim acești proclamatori, acești vestitori ai planului lui Dumnezeu, în primul rând, și ai chemării lui Dumnezeu. Noi suntem chemați numai să condamnăm oameni, să zicem, o să vină Domnul Iisus Hristos să facă harakiri cu voi toți, uite cum o să facă, asta e. Noi suntem chemați să spunem, acum împărați, fiindcă o să se întâmple asta, purtați-vă cu frică. Purtați-vă cu înțelepciune, luați învățătură, slujiți Domnului, bucurați-vă, dați cinste Fiului. El e revelația lui Dumnezeu, El e mântuitor acum și într-o zi va fi judecător. Și în calitatea lui de judecător va face ce spune aici că va face. Da? Și încheiem cu această încurajare pentru noi, ferice, fericiți sunt toți cei care se încred în El. În cine? În Fiul. Da? Că ajungem la Tatăl prin Fiul. Amin. Amin.